Odată pe an, Surla anunță de pe coasta Prundului sosirea primăverii și a sărbătorilor de Paște. La auzul ei, bătrânii din Șchei obișnuiesc să spună: mulțumesc ție, Doamne, că mi-ai dat să mai aud odată Sfânta Surlă. Șcheii Brașovului, străveche vatră românească, a fost și a rămas unul dintre principalele centre culturale și spirituale ale romanității din Transilvania și ale întregii națiuni române. Aici a ființat prima școală românească, atestată documentar, în anul 1495. Celebrul liceu Andrei Șaguna, la care au învățat mari cărturare ardeleni. Aici și-a tipărit cărțile Diaconul Coresi și a fost scrisă prima gramatică a limbii române. Obiceiul junilor din Șchei, atestat documentar în acest scrisov din 1728, se practica în majoritatea localităților românești din centrul și sud-estul Transilvaniei și reprezintă ritualul trecerii de la adolescență la vârsta de tânăr sau june, cum se numește în zona Brașovului. Preoții Bisericii Sfântul Nicolae au fost adevărați conducători spirituali ai comunității românești din Șchei. Așa numita companie a junilor sau grupul tinerilor necăsătoriți din Șchei se constituie prin confirmarea lui de către protopopul bisericii. Cei 3 conducători ai junilor vor primi un buzdugan și o lentă, roșie pentru vătaf, galbenă pentru armașul mare și albastră pentru armașul mic. Dragi tineri juni, v-ați întâlnit zilele trecute și împreună ați hotărât ca dintre voi să alegeți pe cei mai buni care să vă conducă în petrecerile și tradițiile voastre, să fiți oameni de omenie, să păstrați acest dar care vi l-a dat Dumnezeu al tinereții pentru lucruri frumoase și bune, să vă păstrați credința în Dumnezeu și dragostea față de Biserica străbună, să fiți oameni de nădejde ai țării noastre în care se pun atâtea nădejde de aici înainte. Dintre voi s-a ales ca vătaf Paliardi Florin, armaș mare Chicuș Ionel, armaș mic Suciu Eugen. De asemenea, ca surlaș a fost ales Bodeanu Gheorghe, iar ca stegar Ulică Marin. Vă doresc, dragi tineri, petrecere frumoasă, să păstrați tradițiile noastre strămoșești și românești, să vă iubiți biserica, patria străbună, moșii și strămoșii noștri la mulți și fericiți ani. Hristos a înviat! Adevărat, amin! Hristos a înviat din morți, cu moartea premoarte, călcând și celor din mormânturi. În trecut, sub stăpânirea străină, când era interzis tricolorul, junii îl purtau în căptușala căciulilor, iar conducătorilor, prin alcătuirea lentelor pe care le purtau, formau culorile steagului românesc. Cu ocazia constituirii organizației de tineri, se desfășoară Hora Junilor, un dans solemn cu semnificație rituală, practicat în locuri publice și pe înălțimi, cu ocazia petrecerilor la care participă junii.
Aruncarea și prinderea buzduganului semnifică afilierea fiecărui june la comunitatea tinerilor. La una dintre sărbări are loc așa numita aruncare în țol, o probă de dexteritate și amuzament, mai ales pentru junii abia primiți în organizație. Costumele junilor, de o mare frumusețe și varietate, se moștenesc de la o generație la alta, fiind păstrate după datină în lăzile de zestre, devenite astăzi obiecte de autentică valoare decorativă în casele românilor din Șchei. Prima grijă a junilor, în dimineața în care are loc alaiul, este pregătirea cailor. Aceștia sunt spălați și țesălați. Li se curăță până și copitele. Caii sunt împodobiți cu șalanguri, hamuri ornamentale, decorate cu ținte strălucitoare și ciucuri, cu fruntare, codare și glezniere de tot felul. Există în această privință o adevărată întrecere între juni pentru calul cel mai frumos împodobit, care va fi admirat și aplaudat de privitori. Îmbrăcarea junelui pentru marea ceremonie din miercurea de după Paști se face cu deosebită grijă, acesta fiind ajutat de regulă de mamă sau de soră. În cazul căpeteniilor, îmbrăcarea se face și cu asistența altor juni, a rudelor și a lăutarilor. Îmbrăcămintea junelui din grupul tinerilor constă din cioareci și cizme, peste care se îmbracă cămașa albă, peste care urmează laibărul cu găitane și nasturi globulari de argint. Pe cap are pălărie neagră cu boruri largi. Îmbrăcămintea junelui din grupul roșiorilor constă dintr-o cămașă lungă până la genunchi, cu ornamente florale, peste care au fost cusute mărgele colorate și paiete strălucitoare. La brâu se poartă șerpar, iar pe cap cascheta de roșior. În aceeași familie pot exista doi sau mai mulți juni care fac parte din același grup sau din grupuri diferite: roșiori, albiori, dorobanți, curcani, brașovecheni și alții, pe care îi veți vedea pe parcurs. Piața Prundului este locul de adunare al junilor, înainte de pornirea alaiului spre centrul Brașovului. Datorită frumuseții obiceiului și al semnificațiilor sale religioase și naționale, pe la începutul secolului trecut, la alaiul junilor din miercurea de după Paști, au început să participe și grupuri de bătrâni, adică bărbați căsătoriți sau chiar persoane în vârstă. Ei au fost numiți la început bătrâni, dar ulterior, despărțindu-se în mai multe grupuri, inițial după străzile pe care locuiau și apoi după afinități, au sfârșit prin a fi numiți tot juni, ca și tinerii necăsătoriți. Grupul junilor bătrâni, primul care însoțește coloana junilor tineri, se distinge de aceștia prin steagul diferit pe care îl poartă și vârsta matură a călăreților. Grupul junilor curcani s-a constituit în 1877, în cinstea victoriei trupelor românești din războiul de independență. Ei au aceeași îmbrăcăminte ca junii obișnuiți, cu deosebirea că poartă căciuli negre de curcani, cum se purta în armata română. Grupul junilor dorobanți a apărut în anul 1924, prin despărțirea de grupul curcanilor.
Dorobanții poartă căciul gri. Grupul junilor brașuvecheni sosește din direcția Brașuvecheiului, un cartier din partea opusă a orașului. Ei se deosebesc de ceilalți juni prin faptul că poartă căciuli negre ascuțite și lente tricolore. Grupul junilor albiori s-a constituit în 1870 prin despărțirea de grupul bătrânilor. Spre deosebire de aceștia, ei se îmbracă în alb și au căciuli albe. Grupul junilor roșiori, organizat în anul 1908, purta la început cămăși albe și căciuli negre cu pană roșie. La una dintre sărbătorile lor, Nicolae Iorga, entuziasmat de pitorescul vestimentar al acestora, le-a dăruit caschete de roșiori, pe care le poartă și astăzi. În trecut, sub dominația străină, porțile cetății erau închise pentru junii din Schiei. Legenda spune că atunci când un june va pătrunde în cetate, va înconjura casa sfatului și va pune pe ea un brad. Atunci cetatea va fi a românilor. Legenda s-a împlinit în anul 1918, când Brașovul a devenit al românilor și așa va rămâne în vecii vecilor. Astăzi, în semn de prețuire pentru păstrătorii și continuatorii acestui străvechi obicei românesc, primarul Brașovului întâmpină alaiul junilor alături de întreaga populație a orașului, oferindu-le distinții fiecăruia dintre vătafii grupurilor. Reîntors în Schiei, alaiul se oprește după tradiție la mormântul lui Andrei Mureșanu, cinstindu-i memoria în acordurile cântecului care a însuflețit de-a lungul atâtor decenii lupta pentru libertate și eliberare națională a românilor. În drum spre pietrele lui Solomon, alaiul junilor face popas la fiecare dintre troițele întâlnite, cântând troparul învierii. Hristos a înviat! Adevărat că a înviat! Hristos aneste! Adevărat că este! Hristos văscris! Adevărat că este! Și marșul junilor continuă în sunet de fanfară, cu steaguri și cu surle, sub privirile admirative ale întregii obști din Schiei și din vecinătăți, căci sărbătoarea junilor e sărbătoarea tuturor. Să însoțim și noi în drumul lor spre pietrele lui Solomon. Ajunși la pietrele lui Solomon, junii, după ce își lasă caii, sunt întâmpinați, fiecare grup la masa lui, de rude și prieteni. Mesele junilor, pline de bunătăți și ouă roșii, sunt instalate pe înălțimi,
amintind străvechiul obicei al dacilor de a se închina și a petrece pe crestele munților. Înainte de a se așeza la masă cu rudele și prietenii, fiecare grup, în sunetele fanfarei, joacă hora junilor. Între pietrele lui Solomon, junii petrec alături de un mare număr de brașoveni ieșiți la iarbă verde, intonând cântece tradiționale ardelenești sau jucând pe muzica lăutarilor, care însoțește fiecare grup. În Duminica Tomii se încheie sărbătoarea junilor brașoveni. Florile d'albe se vor scutura și merii vor da roade bogate. Va trece vara și iarna. Zăpezile se vor topi și colțul ierbii își va așterne iarăși covorul verde pe coasta prundului. Și iarăși vor urca junii la locurile lor de petrecere și iarăși, peste șcheii Brașovului, va răzbate cu rezonanțele sale arhaice cântecul surlei, vestea primăverii, a renașterii naturii și a sfintelor sărbători ale învierii Domnului. Mulțumesc-ți ție, Doamne, că mi-ai dat să mai aud odată sfânta surlă.